Cum am ajuns să fac lumânări și de ce le ador? Eu aveam un job stabil, adică și acum este cafea. Iubesc foarte mult ceea ce fac, doar că într-un moment m-am gândit că aș vrea să încerc ceva handmade. Am urmărit mult piața cu ce aș putea să mă ocup și cum iubesc eu mereu să cumpăr pentru casă chestiuțe diferite, să fie frumos, să fie confort, să dea o stare de bine, m-am oprit la lumânări. Să zic că era ușor, deloc nu. Am început a căuta diferite videouri, cum se fac, la ce temperatură trebuie topită ceara, ce cantitate de ulei se pune. Totul îmi era pe înțeles până nu am început să dau de practică. Pentru prima dată am făcut lumânările în borcănașe, atâtea emoții că cum mi se va primi, că o să ardă sau nu, dar uite că le-am făcut pentru mine atunci la momentul actual erau ceva mai frumoase și ideale lumânări. După am încercat să fac și în forme, îmi doream ceva nou să scot pe piață, să fie și estetic frumos, dar totul a fost bine și frumos până a le scoate din matrițe. Am avut un chin enorm și nu este deloc ușor. Se rupeau, nu aveam atâta răbdare să le las să se usuce definitiv. Puneam prea mult ulei și mi se stricau forma. Prin mai multe eșecuri și mult chin am ajuns la rezultatul dorit. Pot să spun una, căci după 3 ani de experiență, credeți în visele voastre, nu dați mâinile jos la primul eșec, așa doar vă călește mai târziu. Iar la mine pe pagină găsiți cele mai frumoase lumânări.